Pro și astăzi o să facem un videoclip cu primul meu fidget spinner, care este, să vă spun așa câteva detalii, este culoare albastră, este cu steagul României roșu, galben și albastru. Ok, și uitați-l, este aici, acest fidget spinner pe care v-am zis eu, este roșu, galben și albastru. Și na, acesta este fidget spinnerul. Nu pot să vă zic prețul. Este de culoare albastru, cum vedeți și voi, dar el se vede mult mai fain la culoarea naturală, nu cum filmez, că se vede, uite, vedeți, mult mai deschis, de el este mai închis, este o culoare super, super tare. Stați puțin să-l învârt, uitați, acum nu este maximul și vreau să vă zic ceva. Fidget spinnerea care se învârt tare, tare, la maxim, cel mai tare fidget spinner care se învârte și se oprește, uite așa repede, de fapt, să vă zic, să țin, secundă, uitați, uite așa, și se oprește, să zic, uite așa, se oprește repede. Nu este bun, chiar de se învârte tare. Nu este bun, este mai bun acesta pentru că se învârte mai puțin, dar se învârte mai mult, dar prinde viteză mai puțină, dar asta nu contează pentru că să dureze să se învârte el mult, că la mine, de exemplu, se învârte 2 minute și 35 de secunde. Am pus eu pe cronometru și am văzut că cam atâta se învârte fidget spinnerul meu. Este un fidget spinner super tare, mie îmi place extrem de mult. N-am păreri rele, să spun, despre el. Sunt foarte mulțumit de el, l-am tocmai de ieri. Este un fidget spinner super, super, super tare. Cum n-am mai făcut un video că a venit vacanța de vară. Da, tocmai este o săptămână de când a venit. Și na. Ce fain se vede! Ce fain se vede, frați! Dăm cu zoom, dăm cu zoom. Gata cu zoom, gata. Avem și acolo ferestră mai super, super tare. O priveliște de vară, automat. Da, cam acesta este fidget spinnerul pe care v-am zis. Este un fidget spinner clasic, adică nu are formă de dolar, de Batman, de Krypton, mă rog, alți supereroi sau fructe, zic și eu așa, nu știu. Este un fidget spinner clasic, mai care steagul României, în rest, un fidget spinner, nu? Ce și trucurile. Uite așa, să pun așa telefonul, să vi le arăt. Trucul meu preferat este acesta. Pe locul așa. Pe locul 2 este pe locul 2 este este acesta. Pe locul 3 este acesta. Nu țin, vedeți. Și 4 nu mai este. Deci, cam acestea sunt locurile mele sau de ceva. Când face așa. Acesta este fidget spinnerul meu pe care l-am ales din magazinul corespunzător. Nu este chiar de fidget spinner, este un magazin normal. Sunt și jucării, sunt și alimente, să spun așa, mai într-un cuvânt, nu dau detalii prea multe. Și
și na. Eu sunt foarte mulțumit. Tocmai el am luat și vă zic că sunt foarte, foarte mulțumit de el. Mie îmi place, mai nici chiar de tare, așa. Deci, este un fidget spinner super, super tare. Mie îmi place. N-am păreri despre el. M-am obișnuit cu trucurile pe care am văzut la mulți youtuberi. Acesta este pentru oia care se întâmplă repede sau antistres, mai bine. Dar a devenit foarte popular, de asta am vrut și eu să-mi iau. Adică au mulți youtuberi, mult. Aproape cred că toți și eu, de ce să nu am, nu? Și am zis că, na, să-mi iau și eu. Dar sper că v-a plăcut acest fidget spinner. Să nu uitați să spuneți în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Dacă nu aveți telefoane prea bune pentru, pentru comentarii, dați un like, să vă abonați sau subscribe, mai bine zis. Subscribe egal abonare, deci abonare, să zic așa mai bine. Sau te abonezi și egal subscribe, deci este cam tot aceeași. La egal sunt și dacă nu puteți să dați comentarii sau chestii de genul, na, știți voi ce aveți în telefonul vostru. Dați un like, dacă nu puteți, măcar să ce vizualizeze. Deci dați dislike, nu dați dislike, dați dar like dacă puteți. Da, mă rog, nu cred că sunt telefoane chiar așa să poți să dai like. Așa, și na, sper că v-a plăcut fidget spinnerul meu. Cam acesta a fost. Așa că noi o să ne vedem la alte videoclip. Poate cu fidget spinnerul meu. Voi a fost rău și fidget spinnerul acesta. Așa că ne vedem pe viitoare.